Ăsta e tot teatru. Spațiu gol. Niciun fel de decor. Mă iubește. Nu mă iubește. Mă iubește. Nu mă iubește. Va să zică, maica mea nu mă iubește. Cum să mă iubească dacă ea vrea să trăiască, să iubească, să poarte bluze de culoare deschisă, iar eu am 25 de ani și amintesc mereu că nu mai e tânăr. Când nu sunt lângă ea, are numai 32, iar când sunt, 43. De asta mă urăște. Pe de altă parte, știe că nu iubesc teatrul. Maica mea este o curiozitate psihologică. Desigur, are talent, e inteligentă, e în stare să plângă când citește o carte. Îngrijește pe bolnavi ca un înger, dar încearcă să o lauzi pe Eleonora, duse în fața ei. Trebuie să o lauzi numai pe ea. Să scrii numai despre ea, să o aclam și cum aici la țară nu se găsește o asemenea beție, se plictisește, se înfurie, toți suntem dușmanii, toți suntem vinovați. E zgârcită. Știu sigur că are la banca din Odessa 70.000 de ruble. Dar dacă îi ceri un împrumut, începe să plângă. Îmi iubesc, mamă. O iubesc mult. Dar duce o viață nesocotită. Îl târăște mereu după ea pe scriitorul ăla. Numele ei este comentat prin gazete și toate astea mă obosesc. Uneori vorbește în mine egoismul muritorului de rând și îmi pare rău că mama mea este o artistă cunoscută. Mi se pare că dacă ar fi o femeie obișnuită, aș fi mai fericit. Există o situație mai stupidă și mai disperată decât asta? La mama deseori erau invitați artiști și scriitori celebri. Printre ei, numai eu nu eram nimic și eram îngăduit numai pentru că eram fiul ei. Dar cine sunt eu? Eu, ce sunt? Am părăsit universitatea după 3 ani, nu am niciun talent, niciun ban, iar pe actul meu de identitate sunt trecut ca târgoveț din Kiev. De aceea, când în salonul mamei toți artiștii și scriitorii îmi dădeau o atenție binevoitoare, mi se părea că privirile lor măsurau nimic nicia, iar le ghiceam gândurile și mă simțeam umilit. Nina, în schimb, și-a găsit calea.
Știi încotro merge. Pe câtă vreme eu tot mai orbecăiesc prin haosul visurilor și al imaginilor, fără să știu la ce și cui folosești. Nu cred și nu știu care e chemarea mea. Nina? Nina, dragostea mea!